Scriitorul și profesorul Simeon Ghimbu a fost condus astăzi pe ultimul drum. Simeon Ghimbu, fratele președintelui interimar Mihai Ghimbu, s-a stins din viață noaptea de luni spre marți la vârsta de 71 de ani. N-ai dormit, ești dușumat, o viață, te-ai chinuit ultimele zile. Acum ai posibilitatea să dormi, să te odihnești. Să fie elec. În viața mea, sau de la 4 lume, de azi înainte voi depune 5. E bine să fii mezin, ar ce te ajuta, ai învățat multe, dar vine timpul când e foarte greu. Dumnezeu să-ți mulțumesc în pace.